Bună, mă numesc Denisan și astăzi o să vă iau cu mine la banchetă. Știu că sunt nouă și că nu mă știți, dar vreau să ne cunoaștem și să înceapă videoclipul. Gata, m-am machiat și mai am puțin și ajung acasă pentru că stau foarte aproape să ajung și nu mai scosi mașina că vedeam 7 ture și acum ajung acasă, mă îmbrac repede că trebuie să mă duc la absolvire, de fapt la liceu, și de acolo plecăm la absolvire în coloană. Groaznic. Și cam friguț afară. Și am o rochie subțire, nu mai pot, deci am obosit. Că sunt în întârziere grav. Sunt în mașină, stă părul groaznic, nu mai știu. Sunt în întârziere, trebuie să ajung neapărat. Și mi se prinde părul și o să fie o zi groaznică și am niște sandale să vă arăt după aia. Ținuta cu tot, că eu oricum sunt în întârziere și trebuie să plec și nu știu, am și toca, sper să pot să mi-o pun și să mă îmbrac acolo. Am și roba aici lângă mine, dar e groaznică pentru că e degeaba călcată, pur și simplu e degeaba călcată. Mai am chestia asta de pus la tocă și nu știu dacă o mai pun pentru că am văzut că îmi trage toca în jos. Și chestia asta de insignia asta de pus în piept. Discursul meu, cam 2-3 pagini, că sunt șefa clasei și trebuie să țin un discurs. Și problema mea este că nu mi-am găsit chestia aia de pus pentru foi, știți voi ce? Scrieți în comentarii dacă știți. Mamă, îmi par și grasă că am sunat așa de jos. Ok, și nu găsesc chestia aia și să văd dacă pot să ajung cumva la o librărie să găsesc o chestie din aia înainte, că nu știu cum o să mă duc așa pe scenă. Deci, Doamne, chiar am emoții foarte mari. Asta e, nu știu. Sper să fie totul bine. Vă pop și vă țin la curent cu ce se întâmplă. Bun, am ajuns aici la școală și e toată lumea. Sunt foarte obosită, nu mai știu de capul meu, trebuie să țin discursul ăla, deci nu pot să vă arăt. Dacă am zis că vă arăt, dar nu prea merge acum, mai încolo. Și acum ne pregătim să mergem, că noi facem parada până acolo, până la teatru, unde voi ține discursul și vă arăt așa doar. Sper să fie bine totul. Că părul nașpa, dar o să mă aranjez. Hai, mergem sau nu mergem? Deci am zis să fie o zi foarte ca de asta, din capul, hai să plecăm la eșecurile pe care le avem. foarte cald afară, mai am așteptat până la semafor și acum mă duc la machiaj, că mi se pare că mi s-a deschis aici o geană să văd ce face și mai am mult, prea mult și nu mai pot, deja nu mai pot. Sper să fie tot bine și sper să fie
foarte greu mereu să rondulez sau ceva. De dau ăsta mai încet, nu știu dacă mă aud, sper că m-am auzit, dacă nu era de la climă, că aia condiționat cineva ei, că nu am plecat acum pe loc și s-a plecat foarte tare. Ce fac din scutera. Și te auzi mai încolo. Și aperitivul. Videoclipul meu, sper că v-a plăcut și nu uitați să dați like, subscribe, follow, să mă urmăriți pe Instagram aici, TikTok aici, sper să-l pot pune. Și ne vedem data viitoare și vă las aici câteva poze de la banchete, lăsați-mă ajută. Pa!